Am fost ieri într-un loc unde m-a fost știu cum să abordez oameni, pentru că prima întrebare care pun pentru mulți, ne vizitați doar o dată la 4 ani. Zic, doamna, pentru e o realitate, să știți. Este corect și foarte corect. Și, dar în afară și din toate cele care le putem gândi la ele, în voturi care putem lua, cum putem discuta cu oameni, opinia personală trebuie să vină cu altă abordare. Acel loc m-a rămas așa, m-a șocat pe multe. Unde? Ce loc? Este la Culma. Lângă Ovidiu. Lângă Ovidiu, da. Acolo treceam eu mereu când veneam din București în anii 90 până în 2000, până la autostrada, când vin din Poarta Albă. Acolo sunt niște, eu un camin de, cred că era pe vremuri pentru cei care lucrau în fermele respective. Și am văzut și am trăit așa an de an cum dispar fermele respective încet, încet. Și erau aproape 70 de persoane care trăiesc în acel camin, fără apă, fără canalizare, fără căldură. Mi se pare foarte trist. Dar ce m-a jucat? Copiii erau foarte bine educați. Vorbea foarte frumos, chiar m-au recunoscut mulți dintre ei de la televizor. Și m-am simțit că acolo e lumea mea. Oamenii încă sunt foarte natural, nu prea știu să mintă. Și modul care au pus probleme, perfect, totul e... Spuneau, unul, nu avem transport, putare. Și am întrebat, munciți? Și toți erau angajați. Și copiii, dreptul la educație? Și copiii erau la școală, erau ok, am discutat cu ei și, repet și vă spun, foarte educați. Și m-a bucurat foarte mult că totuși există o bază de unde poți să pleci. Vorbeați de o nouă abordare. În ce constă? La ce v-ați gândit? Când am plecat de acolo, am zis, dom'le, dacă fac ceva acum aici, o să se consideră că fac în campanie, pentru campanie. Și mi-a trecut în cap o idee foarte interesantă, cred eu, și de aici aș vrea să transmit un mesaj către toți candidații la Consiliul Județean, respectiv la domnul Florin Mătureiu, la domnul Lupu, Vladu Palas. Eu știu că nu stau rău cu bani și vreau să îi provoc, dacă sunt de acord, să arătăm că cei care vor să facă bine de Constanța, că mai puțin ne interesează latura politică și îi invit pe toți, da, să vină alături de mine, alături de mine, sau mă duc eu alături de ei, să punem în fiecare bani pentru a reface acest camin și să salvăm 70 de persoane sau familie care au nevoie de ajutor. Și de câți bani? Cam cât ar trebui să pună? Am făcut o evaluare rapid, să știți că sunt și constructuri dintre altele. Toate investițiile acolo ar costa undeva la 400.000 de lei. Deci nu e o sumă foarte mare. Suntem 4 concurenți. Hai să punem bani, ca să nu vorbim de voturi, da? Și n-aș vrea să voturile ți-ar împărți după aceea. Nu, în mod egal, nu țin neapărat să iau niciun vot. Chiar cedez și voturile mele către altul care are nevoie mai mult de ele, dar important este să faci ceva. Să fii un exemplu de să unim toate forțele noastre pentru acea oameni care au nevoie. Să nu fie doar mesajul nostru, să fie declarativ, să fie un mesaj din suflet. Eu sunt gata, pregătit, ca să ne întâlnim acolo, să batem palma, ca să arătăm toți constanțiene că ne unim pentru binele lor și pentru bine în fiecare om care are nevoie de noi. Bun, și credeți că vor răspunde afirmativ provocării? Eu dacă primesc asemenea provocare, sunt oricând, va fi prezent. Și sunt convins că o să răspundă pozitiv. Pentru că nu există motiv. Aici nu mai e vorba de mine și nu e vorba de proiectul meu. Înainte de a fi proiectul meu, e proiectul
niște familii care nu cred că mai speră la asemenea lucru. Și dacă domnul George Scupra, că nu e un băiat rău, vrea să vină și el altul de noi, este binevenit. Hai să arătăm oamenilor din Constanța că putem să lucrăm cot la cot. Așa cum au făcut clujene, cum fac multe alte județe în România pentru binele orașele sau județe. Bun, și dacă nu vor fi de acord cu provocarea dumneavoastră sau din ce e numerat, să zicem că unul se va alătura pe dumneavoastră. Deci orice persoană este binevenită, repet ce spun, nu invit să fie alături de mine, mă auto-invit pe mine să fie alături de ei. Nu contează cine e șeful. Cu toate normal și normal, la așa sumă de bani, trebuie să fiecare să pune bani la ce procent are. Și atunci, cei care, domnul Florin Mitroiu spune că are 60%, trebuie să pună sumă mai mare. No. Dar eu sunt de acord să fie egal cu toți. Și să dăm exemplu că de azi înainte, acolo va fi primul punct de plecare încât să ne unim, indiferent ce câștigă, să ne fim unul lângă celălalt, pentru că sunt convins că fiecare are proiectele lui, să facem bine Constanța. Și așa putem schimba lucrurile. Și dacă refuză oamenii aceia, tot au nevoie de o soluție. Dacă refuză să asumă acest proiect personal și vreau să chiar vă cer ajutor, presa, ca să transmit mai departe acest apel. Și sunt convins că mai sunt multe alte locuri unde e nevoie de o fântână, unde e nevoie de o soluție în multe sate, că nu putem vorbi de Constanța de doar piața Ovidiu. Constanța înseamnă tot județul, sigur, orașul și județul Constanța sunt oameni care au nevoie de ajutor și eu sunt gata pregătit. Nu consider că oricare din partid de celelalte e un dușman sau un concurent cu orice preț, nu. Sunt disponibil oricând să facem echipa ca să facem chiar bine oameni care au nevoie de ajutor. Bun, ca să încheiem subiectul acesta cu oamenii de la culmea, contracandidații să vă contacteze, nu? Nu, pe domnul ăsta. Sau pe noi, să ne contacteze să pe fie, noi. Să fie proiectul și replică online, da? În care invită pe toți la să fim uniți pentru niște cauze nobile. Să ajutăm cele 70 de suflete de acolo din culmea să trăiască până la urmă în condiții decente. Că eu m-aș bucura și așteptăm alte proiecte care se poate constata în județ și sunt multe familii nevoiașe. Deci când mi-a spus că lucrează, atunci am zis stop. Oamenii sunt de bună credință. Dacă am spus că trăiesc din ajutor social, pot să spun că oamenii sunt de vină, că nu încearcă. Dar toți erau angajați.